Răbiuța și Cocostârcul. Pe marginea unui lac, pe ramura unei sălci pletoase, o vrăbiuță își ciugulea penele. Pe lac, un cocostârc trecea maestos, ciugulind alene câte un peștișor sau mormoloc. Văzând vrăbiuța, numai ce-i zise cu un gânfar: "Vai de tine, pe cât ești de mică și pricăjită, pe atâta ești de proastă!" "De ce zici așa?" îl întrebă cu sfială vrăbiuța. "Stai pe creangă ca proasta și-ți ciugulești penele, pe când aici în apă este o mulțime de hrană, iată, peștișori, răcușori, mormoloci, ceva scoici și altele. Dar de cum să vii aici să ai parte de toate astea când tu nu ești în stare? Nu ai picioare lungi, nu ai ciocul lung." "Fiecare cu ce poate," răspunse modestă vrăbiuța. "Eu nu pot să intru în apă așa cum nici tu nu poți să stai pe crenguța asta." "Nu vorbi în van. Cum poți spune tu o așa jignire? Ia să vezi." Și unde-și luă zborul și se așeză pe crenguța de lângă vrăbiuță, care sub greutatea cocostârcului se frânse, iar acesta căzu și se lovi de pământ. Își frânse o aripă și un picior și unde se porni pe țipete de durere, nu mai putea să se ridice sau să zboare. O vulpe, care era pe aproape, auzi văicărelile cocostârcului și veni iute știind că-i rost de masă îmbelșugată. Și chiar a avut parte de o masă îmbelșugată. Vrăbiuței îi păru rău de cele întâmplate. Ar fi vrut să-l fi putut ajuta pe cocostârc, dar nu a avut cum. În schimb, și-a amintit zicala: "Îngânfarea nu a știut niciodată să fie prudentă."